zala, dragii mei stupari. Bună! Ia ca aici un roi mai micut în pom prătulpină. Un roi tare șud de strâns în roi. Și acum să încerc să-l prind. Pentru ca să-l prind am nevoie de ceva puie. Ca să nu pun tot ramul în roiniță de de-abia să-l țin, am tăiat într-un ram de trântă. Vă convingeți așa la niște stupi, ramuri de trântă nu-l cultivați ca să am pentru de părăchii măschii, că eu le părăchiesc acasă. Ăsta e un stup care l-am împărțit, am făcut din el. Și toți am făcut. Și iară nu încăstăriesc și îmi roiesc. Un roi, când vrea roit, cu tot ce că-l despart, fac și cogeri. Până mă cu el, iară să suie în porc. După ce l-am tăiat, îl pun la fund de roi. Și acum îi musai să-l ieri de prătulpină. Asta e meișul de prins în așa fel, noi nu mai n-avem încotro, că nu poți să tai pomul. Și acum, dacă am reușit, matca și-am nimerit-o în roiniță, tot are să se strângă. Totdeauna prângă mine am și două muști sau e bine și mai mult, că nu știu pe ce mătchi cine e rău. E fain acum că e cald și de obicei când e cald nu-mi punge. După ce l-am pieriat bine de prătulpina pomului, îl aștept acum să se liniștească și mă duc ca să pregătesc o ladă. Cred că nu-i mai mare ca prăpom, că nu o văd. Dacă e prăpom, atunci el iară să suie prăpom. Cred că e înăuntru. Ia ca aici și al doilea roi care s-a pus tot la locul ăla unde l-am mai prins unul. Măi, ia ca a doua roi. Eu ca pescari am mai mult ce unghi, adică roi. Că
uite, am și unul aici. Și acum să-l prind. Asta nu-i baș bun pentru un stupari bun. Cum așa să facă ăștia, dacă aș fi ăsta ani când roiesc, mai gata tot. Nu se stăvesc cu toate, că i-am împărtut în jumătate aia care au cot că de roit. Așa smărchile alea și le strâng din roi și mie mi le place. Mai acolo eram de lucru ca să-l scutu de tot. M-ai făcut din casă scură, șai, la, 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 la. Viața frumoasă începe după 20 de ani și la dă-i și pre mine că mi-s tot fără bani. Viața frumoasă începe după 20 de ani și la dă-i și pre mine că mi-s tot fără bani. Bace vântul peste mine și prin pozonariu gol, dar inima mi bogată e plină de dor. Bace vântul peste mine și prin pozonariu gol, dar inima mi bogată. După un șaș și Eva, acum e jumătate la 8. Albinele din primul roi s-au liniștit. Și asta e bun. Înseamnă că e matca înăuntru și tot în rând. Uite roiul numărul 2. Albinele stau neliniștiți. Și toate se întorc înapoi. Uite-le cum se întorc. De la stupul numărul ăsta 59 oroi. Inima mi-e bogată, e plină de dor. Face vântul peste mine și prin pozonariu. Iacă botca din care roi. Uite, vreau să arăt aici botchile de roiere cât îți de mari. Dar aia îs ale mei calitative măți. Uite cum arată și groasă. Am noroc de sănătate, fără griji mă pomenesc. La petrecerile toace mă înveselesc. Am noroc de sănătate, fără griji mă pomenesc. La petrecerile toace uite, mă uite de mare mac. Bace vântul peste mine și prin pozonariu gol, dar inima o macă fantastică de roi. Roiul mi se pare că se întoarce înapoi în ladă. O să-l zicem. El e tare, tare neliniștit. Asta stup l-am împărțit în două. Și cu toate că l-am împărțit în două, iar nu s-o lăsat șoroi. Și cred că se întoarce înapoi. Bace vântul peste mine și prin pozonariu gol, dar inima mi bogată e plină de dor. Bace vântul peste mine și prin pozonariu gol, dar inima mi bogată e plină de dor. Bace vântul mă cărbace în pișoare, eu rămân, stăpânesc lumea întreagă și la viață țin. Bace vântul mă cărbace în pișoare, eu rămân, stăpânesc lumea întreagă și la viață țin. Și acum îl las și-l urmăresc de voia lor ca să se ducă. Dar pot să-l și scutur și mintul s-ar fi dus înapoi. Ma totuși îl las. Până am gat de pun rame artificiale la elan. S-au dus anii de junie, anii ce m-au fost drag mie. Rău îmi pare că-l trecut, că frumos i-am petrecut. S-au dus anii de junie, anii ce m-au fost drag mie. Rău îmi pare că-l trecut, că frumos i-am petrecut. Eu mi-e Sion, nume frumos. Uite, aici am găsit, am pus un ram de puiet, unul de miere prin jupacuri artificiale. Ce să facă sensura? Asta sigur e cu matcă aici.
Noi am petrecut la coasă, numai la mândre frumoasă. Mi-a fost drag ca să-mi petrec mândrile să le iubesc. Noi am petrecut la coasă, numai la mândre frumoasă. Mi-a fost drag ca să-mi petrec mândrile să le iubesc. Eu misiunul mândrilor, de mândre eu n-am tutor. Am iubit și-am mai lăsat, așa-i când ești însurat. Ia că mării ăștia i-am făcut roiurile destul pe așa, tot sunt împărțit în jumătate. Și în jumătate împărțit, iară, ori roi. Și acum, încă le-am dat drumul, e de alaltă ieri la mătchi, mai capătă un ram plin de piere. Ele bine mă cunosc, niște faguri goi, că la mine în braț ori fost. Eu mision nume frumos, dar mi-s tare păcătos. Mă iubesc mândrile-n sat, ce să fac că sunt surat. Iată, așa îi dau. Când ce înveți cu dragostea, ăsta l-am făcut cu greu ce ceva mai târziu. L-am adus de la Olden, nu m-a ce să-i faci, așa e viața. Tot ce treca cinereața. Când ce înveți cu dragostea, cu greu ce poți să-ți vața. Ce să-i faci, așa e viața. Tot ce treca cinereața. Acum, până nu-i dau drumul la mată, mă uit la ramele astea să văd. Mă iubesc mândrile-n sat, și să nu fac au robot. E o misiune mândrilor, de mândre eu n-am tutor. Am iubit și-am mai lăsat, când șed albinii liniștiți, prăcușcă, fără grijă, pot să-i dau drumul, că nu îi bai nimic. Ia ca vreuna numai s-a întors înapoi, caută locul. Ia că mării au rămas mai în fund albii. Și acum auzi ce fac. L-am pus spre masă. Ia că masă. Și acum să văd dacă mai este vreo mat. Așa mai bine preotavă, așa albă. Că de-aia grupa asta de albine nu s-o întors tot ce ori mai rămas mai un pumn din ele. E, și acum eu fain frumos am văzut. Așa am prins altă dată și 4, 5, 6 mătchi. Nu mai le-am ales de proasta, le-am prins și roiul s-a întors înapoi și n-am mai vrut să pun în ladă. Iată la 59 în care a roit, am prins masca aia și a ieșit atunci și iată și asta din roi. Și așa merg zilele ce vine la părăchit. Iată. Așa merg la părăchit zilele viitoare. În 2-3 zile am putut să o pun și acolo, numai preurmă
A munca mi se părăchește, dar așa nucleul s-a pus să părăchește. Mări, la stupariu și eroiesc tupii, eu prea la mare stupar nu-l supăr. De ce? De ce la un stupar mare nu roiesc tupii, numai la ăștia care scaș în mine, așa. E, numai te bucuri că roit. Da. Mai am, mai 5 lăți, așa că pot să prind mai 5 roiuri, dar nu o să fie. Nu o să fie. Cu asta eu gândesc că am înviat. Așa au fost 10, m-a băgat în frigurile roitului, fiindcă i-am rănit. Și cu toate că i-am împărțit, iar m-am acceptat. Da? Ia ca aici, ele sărași, mai vin să vadă o țără locul și tot ce se duc la tucul care o ieșă. Asta, dragii mei tupari, vă salut și să auzim de bine. Să fie după cât a fost miere și roiuri, tot atâția de mulți. Sănătate!